Dwight, fă pe mort. Bravo, Dwight! Zboară, Dwight, zboară! Stai, fă, să-l iau din apropiere. Stai să-l iau din apropiere. Pune-l jos. Dwight, stai în picioare. Dwight, stai în picioare. Dwight, mai trebuie să faci pe mortul. Haide, Dwight, mama, haide. Dwight. Stai că nu vrea să stea mă în picioare, măi. Cred că i-a dormit acum. Dacă îl pun eu în picioare. I-a dormit și nu vrea să stea în picioare. Lasă-l pune, hai. Îl iau cu mâna imediat. Lasă-l pe Dwight. Stai să-l filmez pe Dwight din apropiere. Stai că dau pe zoom. Bravo, Dwight, bravo. Dansează, mama, dansează. Ei, bun, Dwight al nostru, e bun, e bun. Dar tot iese din cadru. Să faci să stea în picioare. Prime-mă cu un băț. Prime de corn. Și pune-l în picioare. Hai că știu că nu pot. O să punem pe pauză. Dwight așa fă pe mortul. Acum o despicare. Acum acesta este piciorul. Acesta este pulpa. Hai, Dwight, mișcă din lăbuță, mișcă din lăbuță. Dwight, dar ce cur sexy ai, ce drăguț pe cur. Așa, Dwight e pus în picioare. Bravo, mama, uite ce corn sexy are, vedeți? Stai că Dwight vrea să... Da, Dwight vrea să doarmă. Cred că o să vedeți la bine. Stai că Dwight s-a încălcit. Haide, Dwight, hai, dansează pentru noi. Dansez pentru tine, dansez. Salam, sa, reggaeton, sa, salam. Pe picioare, Da, deci... Uite ce tâmbe face! Ce, nu n-ai dat pe filmare? Bă, mă! Ce s-a oprit? Face tumbe, uite. Baby, you, Dwight, yeah! Uite, baghetă magică, nu se vede firul. Hai, baghetă magică, fata, îl faci să se miște. Cred că o să râde și aia doi de noi. Gata, pauză. Bă, tu ești proastă. Ne uităm pe mult la desene. Te-ai trezit, mamă? Uite că merge, uite că merge. Stai că vine mașina, trebuie să fugă. M-a picat. Stai. Acum că n-ai vrut să stea cu... Bine, gata, pauză.